Cartea Regina corespunde semnelor zodiacale Leu și Taur și este influențată de planetele Soare și Venus. Cartea Simbolon Regina vorbește despre puterea și forța feminină, aparența și măreția, folosirea căii senzoriale și a carismei erotice. După cum am spus ocazional, cărțile, în mod clar feminine, tind să pară că se referă la o femeie, iar cele masculine la un bărbat. Dar nu este întotdeauna cazul, deoarece ceea ce poate fi indicat corespunde persoanei care o consultă, fără să facă aluzie directă la sexul său. Cărțile Regina și Regele prezintă diferite aspecte care, în anumite momente, se pot referi foarte bine la consultantul de orice sex. Acestea fiind spuse, vom medita cu această carte din tarotul Simbolon, care primește numele Regina, ținând cont de faptul că, deși în anumite momente textul scris se referă la genul feminin, se adresează și oricărui bărbat la care se face aluzie. Uneori, cineva este atât de departe de propria sa stimă, valoare și putere, că trebuie să se deghizeze pentru a-și exercita o autoritate pe care altfel nu ar cunoaște cum să o exercite. Acesta poate fi unul dintre cazurile reginei. Nu prea are încredere în ea însăși și crede că trebuie să pară autoritară pentru ca alții să o ia în seamă. Și apoi uită de multe ori o armă mult mai eficientă decât cea comandă și controlezi. Uită de senzualitate, cochetărie, moliciune, tandrețe, emoție. Când cineva este sigur de propria valoare, nu trebuie să manipuleze, ci să arate farmecele pe care le are cu adevărat, nu cele pe care și le atribuie artificial, ci cele adevărate. Puterea propriei tandrețe, a propriei sale compasiuni, a propriei sale donații. Uită-te la pumnul mâinii drepte. Ar trebui să țină un sceptru, dar nu îl poartă, dar își arată pumnul strâns ca un simbol al acelei puteri pe care nu o posedă cu adevărat. Și totuși, în mâna stângă ține un măr ademenitor. Luați în considerare pentru ce veți folosi mărul? Pentru a cuceri cu subtilitate în schimbul agresivității? Pentru a împărți mâncarea pe care o ai, de care ar putea avea nevoie altcineva? A sosit momentul să te descoperi pe tine și să știi cum ești dispus să acționezi. Dacă îți lipsește puterea, uită-te în tine, pentru că sigur o ai, fără a fi nevoie să o impui într-o agresivitate. Dacă te sperie sensibilitatea, înțelege că este o valoare de care trebuie să ții cont foarte mult și învață să o arăți fără teamă sau reticență.